Cât e de frumoasă, cu atât e de talentată și cred că și dumneavoastră o să-mi dați dreptate cu aplauze, bineînțeles, și mulțumim pentru prezență. Diana Mihuț. Haideți să o primim așa cum se cuvine. Diana, dragă, bine ai venit la Șofronia. Bine v-am găsit. Bună ziua, vă spun și eu. Mulțumesc frumos, Nicoleta. Mulțumesc pentru invitație și mă bucur să mă aflu alături de dumneavoastră, împreună cu colegii mei din această după-amiază. Sper să aveți o după-masă și o seară plăcută, pentru că surprizele până la urmă sunt multe pentru dumneavoastră pregătite din partea primăriei, așa că mii de mulțumiri că ne-am invitat și că suntem alături de dumneavoastră și vă invităm la joc. Mai răruț, știu că este cald, dar să ne petrecem pentru că este ziua comunei dumneavoastră. Bacio de zbor, băgișorul meu, orice mine nu-ți dor, măi băgiță drag. Ce-i bacio de zbor, băgișorul meu, orice mine nu-ți dor, măi băgiță drag. Ba-mi dor, mândruț-o tare, nu pot trece valei mare, nu pot trece valerea a inima mea. Valea-i cu pietricele, mândrulița mea, nu pot trece de gurele, mândrulița mea. Că valea-i cu pietricele, mândrulița mea, nu pot trece de gurele, mândrulița mea. Că valea-i cu bolovani, nu pot trece de dușmani, ori nu vezi că lumea rea au inima mea. Bagetorul meu ce cheamă băgișorul meu, dar eu văd că nu basamă, măi băgiță drag. Bagetorul meu ce cheamă băgișorul meu, dar eu văd că nu basamă, măi băgiță drag. Dar eu mândră să mă fac, dar n-am lumii și să-i fac, ori nu vezi că lumea rea